Hei, Isaac! Nu prea mi iese ca pe vremuri. Pe vremuri era așa zis din plămâni cu ardoare. Salut! Eu Sadi, în Isaac mi se zicea Adișor. Sunt trainer la firma Nou aici în Cluj, lucrez aici de 8 ani de zile. Și în Isaac Cluj am fost pe partea de HR, pe Human Resources. Acum se numește Talent Management. Am fost trainer și în Isaac. Așa. Ce-i cu mine aici? De ce vă vorbesc? Vă vorbesc din două motive. Unul e că m-a pus Iulia să vă vorbesc și pe Iulia nu pot refuza. Al doilea e că vreau să vă chem la un mega eveniment, un super eveniment pe nume Isaac 19. Va avea loc la Piano Cazola în data de 6 aprilie. Asta e o sâmbătă, de la ora 6. Bun. Stați mă, să văd dacă sigur e 6 aprilie sau e 5. Nu, e 6 aprilie, așa. Da. Bun. De ce să veniți voi la evenimentul ăsta? Asta e întrebarea. Păi, asta e un eveniment care se întâmplă o dată pe an și la el se strâng foarte mulți alumni. Alumni din Isaac Cluj sau care au avut treabă cu Isaac Cluj. Și alumnii ăștia, dinozaurii ăștia, trecuții ăștia, ramoliții ăștia, sunt niște oameni foarte faini pe care merită să-i cunoști. Să vezi pe unde mai lucrează, să vezi ce au făcut după Isaac, să vezi pe unde își mai duc viacul. Pur și simplu să interacționezi cu ei pentru că, mă rog, în afară de așa, sunt oameni faini. Motivul numărul 2. E un eveniment la care o să fie foarte multă lume bună, prieteni, tineri și dacă e un lucru pe care eu îl țin minte din experiența mea din Isaac și din uitându-mă în spate ce a rămas cu mine după Isaac, au fost oamenii cu care am lucrat în Isaac. Asta au rămas. Nu au rămas toate Excel-urile pe care le-am făcut și toate parteneriatele semnate și chestiile. Nu, astea nu au rămas. În amintire îți rămân oameni. Și astea sunt evenimentele la care chiar interacționez cu oamenii. Și asta e un motiv pentru care ar trebui să vii. E o oportunitate de a interacționa cu toți oamenii ăștia, nu numai cu alumnii, care au fost primul motiv, clar. Alumnii, primul loc. Și în al treilea rând, hai să sărbătorim 19 ani de Isaac Cluj. O organizație foarte, foarte tare. O organizație care cumva îndrăznesc să zic că schimbă studenții din Cluj, oamenii din Cluj. Bun. Și atunci, trebuie doar să vii. E o sâmbătă, 6 aprilie, la Piano Cazola, îl găsiți voi, de la ora 6. Deci 6, 6, 6. Nu, doar 2 de 6. Hai să facem un mic exercițiu ca să ne asigurăm că veniți. Da? Bun, deci, o să vă rog pe toți să vă scoateți telefoanele mobile. Da? Telefon mobil. Scoateți-l la vedere. Cei care aveți două, doar unul dintre ele. Așa. Da, domnul din primul rând, vă rog să vă scoateți telefonul mobil. Așa, mulțumesc. Bun. Accesați funcția de calendar a telefonului. Bun. Mergeți ușor, ușor pe data de 6. Deci fac și eu același lucru. Da? Deci mergeți pe data de 6 aprilie. Așa. Ajungeți pe data de 6 aprilie, dați acolo înregistrare memo sau aniversare sau nu știu ce setare are telefonul vostru, dar să fie clar că e un eveniment. Da? De la 6, puneți să sune la 5 de fapt, ca să fiți pregătiți, că cine știe, poate sunteți prin oraș, poate mai trebuie să vă îmbrăcați, ceva, chestii din astea. Deci să vă sune la 5, dar evenimentul e la 6, la 6 începe, la Piano Cazola. Așa, scrieți acolo. Și scrieți acolo o întrebare. Și o întrebare care sună în felul următor. Încă nu ești pregătit de Isaac 19? Asta să vă sune la ora 5. Ca la ora 6 să fiți în Piano Cazola la Isaac 19.
O să fie un eveniment foarte fain. Vi-l recomand cu toată căldura. Eu voi fi acolo. Și abia aștept să ne vedem, să povestim. Ne vedem sâmbătă. Ciao!